Bună, sunt jucători și azi ne jucăm Minecraft, o serie numită Quest-ul Dragonului. Mă joc cu prietenul meu, Cosma, care el va fi pe creativ și îmi va da iteme. Bine, hai să jucăm. Ne vom juca. Voi face quest-uri, dar eu nu voi vorbi. Acum vorbesc de la edit. Bine, luăm lemn. Și ascultați liniștea. Voi pune o muzică. Am uitat să vă spun că Minecraft, care mă joc eu, este de pe o aplicație și am instalat mod. Este versiunea Bedrock Edition și este gratuit pe aplicația care am descărcat eu. Este versiunea Bedrock Edition. Am adăugat moduri ca să pot să am achievement-uri și e harta lui prietenul meu Cosma. Deci, eu nu știam, dar a adăugat un mod. Nu știu dacă a venit cu modul cu achievement-uri, dar este o cască de miner și mai este și un fel de lampion care se poate pune în mâna stângă. Pe Bedrock Edition, dacă nu știați, nu se poate pune decât scutul în mâna stângă. Și nu mai ai atacul ăla cum e pe Java, să ataci mai mulți mobi dintr-o dată. Mi se pare că e un enchant. Sau, nu știu. Bine. În această serie, așa, eu pot să-i dau iteme lui Cosma și el îmi va da ori resurse, ori alte lucruri pe ele. Cum vedeți acum, eu am pus niște pickaxe-uri și el le-a luat. Și ghici ce s-a făcut cu ele. Dacă ați ghicit,
răspunsul este le-a luat și mi-a dat materiale. El este pe creativ, am uitat să vă zic. Și ne dă lucruri când facem un quest. Avem și quest-uri custom, avem și quest-uri normale. Numai că unele quest-uri în modul ăsta văd că nu sunt. Cum ar fi, observați mai încolo că, sau nu știu dacă l-am făcut încă, cred că nu l-am făcut, că eu acum sunt de la edit, așa, că când omori un monstru, de obicei îți dă quest-ul pe Java. Dar aici nu mi-a dat. Ori îți dă și pe Bedrock și nu mi-a dat acea aplicație quest-urile, adică Vanilla. Uite, cred că aici e faza. Aici e faza. Uitați. Eu îi dau și încep să-l omor. Îi dau, gata, l-am omorât. Dar ce? Niciun quest. Și acum îi zic lui Cosma: bă, dar nu mi-a dat quest-ul. Uite, nu mi-a dat quest-ul. Mai bagi altul, mă uit în chat că nu înțeleg. Mă, mi-a dat quest-ul, nu mi-a dat quest-ul. Ce se întâmplă, frate, deci nu mi-a dat quest-ul? What? De ce nu mi-a dat quest-ul? De ce m-a dat? Uite, aici mi-a dat pe o sabie niște piatră. Aici eu vreau să-mi fac o mină. Aici am primit eu un reward. Uitați cum primesc eu recompensa, că am făcut quest-urile. Uite mâncare, am arătat. Mi-a apărut o notificare. Eu o las pe clip. Am chef să o editez. Vă place skin-ul meu? Uitați să vă întreb. Spuneți în comentarii dacă vă place skin-ul meu. Acum am ieșit. Vede? Puteți să vă uitați. În caz că să vorbesc cu Cosma pe Discord, nu veți auzi voi. În caz că eu filmez de pe telefon și cam aiurea. Bine. Hai că revin.
Mă bat cu moștrii, mă bat. M-am bătut cu moștrii. Am înnebunit. Bă, uite aici mi-a făcut zi, după aia mi-a făcut noapte. Eu nu înțeleg el ce umblă la comenzi. Ia, aici îi ziceam, bă, de ce ai umblat la comenzi? Când a făcut înapoi zi, noapte, din zi. Bine, mai că vă las cu moartea mea. Există un quest, vă dau spoiler. Să mor de 5 ori. Până acum am murit 3 ori, dar trebuie să mor pe clip. De 5 ori.
Caut o mină bună de minat, poate și alte lucruri de explorat. Explorez. Am murit în mină. Aoleu, ce-am pierdut. Spoiler. Am găsit mina. Aici am dau luminozitatea să pot vedea și eu ceva în mina asta. Hei, se vede mult mai bine pe video. Wow, mișto. Iau niște cărbune, am găsit cărbune. Mina asta, vă dau un spoiler, este Large Cave. Sau Large Cave, parcă. Nu știu cum se scrie, nici nu știu cum se pronunță. În comentarii, dacă știți cum se pronunță, spuneți-mi cum se pronunță. Scrieți, nu scrieți cum se scrie, scrieți cum se pronunță. Bine. Hai că pe final episodul, mai e un minut. Bine, mi-am făcut și eu niște torțe să vedeți ceva. Așa. Există și bani. Am făcut eu, când m-am jucat off camera. Am făcut bani. Uite, mamă, cât cărbune. Și vă zic o leacă valuta. La cobblestone 0,10. Stone, adică cobblestone prăjit, 50. Moonstone, cred că așa se numea. Smooth stone, adică stone prăjit, un bănuț. Am găsit gold, mă îmbogățesc din gold, a zis Cosma. Bine. Bine, aici s-a terminat filmarea, vedeți negru. Așa, eu am fost jucătorul și vă spun la revedere!